pe vremea când purtam plete, partea finală. Soare doar când eu deschid ochii. Am lăsat în urmă totul, mă îndrept spre lumină și lumina mă iubește mai mult ca oricine. A trebuit să renunț la plete. Fiecare milimetru creștea pentru tine, pentru că tu mă vroiai cu părul lung. Lung să adăpostească toți copiii salvați împreună. Noi știam ce e viața, o plegeam de pretutindeni și o îngrijeam între două piepturi. Eram frumoasă și tu mai frumos, dar acum lumina mă iubește mai mult ca oricând, deși copiii salvați sunt de vânzare. Sunt singură, sunt o femeie cheală, prinsă într-o zi atât de lungă, încât poți auzi cum se rupe timpul în două și geme și geme te trage înainte și înapoi, fiindcă tu în mijlocul lui. Te împinge înainte și scapi. Te salvezi și numai geme te în urma ta. Mi-a rămas în minte o singură fantezie obsesivă. Un copac sub care împreună goi și atâta viață în jurul nostru. Pletele mea acoperă sânii și tu cu dinții le tai și le scui la rădăcinile copacului proaspăt. Hrană și jertfă totodată, iar noi uniți de legământ. Nimic mai mult nu-mi amintesc. Niciodată lumina nu m-a iubit mai mult ca acum când genete în urma mea. Sunt bine. Ar trebui să mă vizitați cândva.